emisiune electorală de promovare. Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedorenii Votează, emisiunea electorală de promovare a tuturor candidaților care și-au arătat interesul de a veni în fața dumneavoastră și de a vă explica care le sunt proiectele de dezvoltare a comunității pe care își doresc să o reprezinte pentru următorii 4 ani, asta dacă în data de 9 iunie, zi în care vor avea loc alegerile locale, dar și cele europarlamentare, le veți oferi votul de încredere. Astăzi discutăm despre reședința de județ, despre DEVA, capitala județului Hunedoara, despre proiectele pe care Alianța pentru Unirea Românilor le are pentru a dezvolta această comunitate în următorii ani. Astăzi, alături de mine, în platoul emisiunii Hunedorenii Votează, este domnul Gabriel Ionașcu, candidatul AUR pentru funcția de primar al municipiului Deva. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am regăsit! Bună ziua și telespectatorilor noștri! Și domnul Dorin Ioan Lenuț, candidat AUR pentru funcția de consilier local al municipiului Deva. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua dumneavoastră, bună ziua telespectatorilor dumneavoastră și toate cele bune. Doamne ajută, suntem la mijlocul campaniei electorale, dacă ar fi așa să trageți câteva concluzii acum după primele 2 săptămâni de muncă intensă pentru unii dintre dumneavoastră, cei care candidați, iată, pentru diferite funcții în această perioadă, cam care ar fi concluzia primelor 2 săptămâni? Feedback-ul care îl luăm din rândul oamenilor este unul bun, unul pozitiv. Oamenii, într-adevăr, așteaptă o schimbare, sunt dornici de o schimbare, pentru că în momentul de față asistă la o impotență a administrației și acest lucru s-a dovedit pe parcursul anilor trecuți. Oamenii s-au confruntat cu o lipsă de viziune, dar mai mult de atât s-au confruntat cu inactivitatea autorităților în a oferi alternative viabile pentru îmbunătățirea condițiilor de viață. Ori, tocmai asta este ceea ce oferim noi, cei de la AUR, oferim o alternativă viabilă, o alternativă de progres, pentru că până acum, timp de 7 ani de zile, doar am regresat și asta s-a văzut an de an. Urbea noastră a dat înapoi. Noi venim cu o alternativă viabilă, cu o echipă de profesioniști, fiecare pe domeniile de specialitate în care au performat și sper că a devenit pe data de 9 să ne dea voturi lor de încredere în ideea în care noi chiar facem, nu doar promitem. Ne-ați obișnuit în ultima perioadă să veniți în platoul emisiunii noastre cu fiecare dintre consilierii pe care i-ați propus pentru deveni, pentru Consiliul Local. Astăzi trebuie să vă cunoaștem mai bine, domnule Lenuț, să deveni, în primul rând, trebuie să vă cunoască. Așadar, cine este Dorin Ioan Lenuț? Dorin Ioan Lenuț este un candidat la primăria, la Consiliul Local al primăriei Deva. Am 56 de ani, sunt căsătorit, 2 copii, din Deva din 2003. În perioada liceul am absolvit la Orăștie, liceul teoretic Aurel Vlaicu, în perioada 1982-1986, în perioada 1986-1989 am absolvit cursurile Academiei Forțelor Terestre de la Sibiu, iar din 1989 până în 2017 am activat ca și cadru militar pe diferite funcții de comandă, execuție, conducere în mai multe garnizoane din țară. La Deva am ajuns în 2003 după desființarea unei structuri la Caransebeș. În perioada 2000-2005 am absolvit Universitatea de Vest Timișoara, Facultatea de Sociologie Psihologie, specializarea sociologie. Din 2017 am trecut în rezervă. În prezent sunt președintele filialei locale a municipiului Deva, a cadrelor militare în rezervă și retragere, Sargeția, și am ajuns
să candidez pentru să intru în această echipă, pentru a schimba ceva bun și a aduce ceva mai, mult mai bun la, la nivelul municipiului Deva. Ceva determinat ne-ați spus cumva că vă doriți o schimbare, vă doriți să aduceți un plus valoare, să spunem, prin activitatea pe care ar urma să o aveți în cadrul Consiliului Local Deva. De ce AUR? De ce această echipă? AUR pentru că m-am regăsit mai mult în obiectivele care și le-au stabilit. Este o echipă nouă, cu oameni competenți, oameni care se implică activ în tot ceea ce fac pentru comunitate. Acest lucru m-a determinat să ajung în această echipă. O echipă frumoasă, cu oameni devotați în ceea ce fac. Cum simțiți dumneavoastră că ați putea să aduceți un plus valoare acestei comunități? Prin experiența pe care am acumulat-o, în funcțiile pe care le-am îndeplinit, funcțiile au fost de la locotenent la colonel în activitate, funcții de conducere, organizare în toate domeniile, inclusiv licitații, inclusiv transporturi și așa mai departe. Iar la nivelul structurilor pe care, în care am lucrat, am obținut tot timpul calificative maxime, fiind apreciat de eșaloanele superioare până la nivelul Ministrului Apărării Naționale prin diplomele care mi-au fost acordate. Iată că ceea ce spunea domnul Ionașcu în urmă cu câteva săptămâni, luni, dacă pot spune așa, că veți contura o echipă de profesioniști, acum veniți și demonstrați acest lucru. Absolut. Dacă am venit în fața devenilor și am arătat că da, avem specialiști care pot și se pricep să absoarbă fonduri europene și în felul ăsta să despovărăm pe cetățenii Devei prin prisma proiectelor pe care noi le-am propus pentru dezvoltarea Devei, dacă am venit cu specialiști în administrație, am venit cu specialiști în tot ceea ce înseamnă mediu și un mediu curat, un mediu sănătos, reciclare și altele, iată că astăzi am venit alături și l-am alături pe colegul meu Dorin Lenuț, un bun profesionist, un bun specialist, un om care a performat și medalile și brevetele obținute de-a lungul carierei atestă acest lucru pe componenta de ordine, siguranță publică, pentru că da, este o componentă care îi preocupă îndeaproape de pe deveni, îi preocupă să trăiască într-un climat de ordine și siguranță publică, îi preocupă siguranța copiilor în cadrul instituțiilor de învățământ. Pentru că, vedeți dumneavoastră, fenomenul acesta de consum al drogurilor în instituțiile de învățământ a scăpat de sub control, practic. Suntem fruntași, cu ghilimele de rigoare, aș putea spune, la acest capitol. Și nu doar în instituțiile, și nu doar de, în instituțiile învățământ. De învățământ. Însă, îngrijorător este faptul că acea pepinieră de care eu am făcut vorbire de-a lungul emisiunilor trecute, pe care noi ne dorim să o creștem sănătoasă, această generație de tineri pe care ne dorim să creștem sănătoși și ancorați în valorile și normele morale, iată că datorită ineficienței și incapacității aparatului pe care îl avem la dispoziție, și aici mă refer poliția locală, lobby-ul care ar trebui făcut vis-a-vis de celelalte instituții, componente ale structurilor de ordine și siguranță publică, și aici fac referire la Poliția Națională, Jandarmerie, nu este făcut de administrație în mod coerent și competent. Iată că noi venim și cu soluții în acest sens. Care și sunt concret aceste soluții? Cum ați putea să interveniți, să spunem, pentru a eradica, este mult spus, dar măcar pentru a mai diminua puțin aceste cazuri? În primul rând, trebuie să mergem la prevenție. Eu cred că nu trebuie să acționăm pompieristic. Atunci când acționezi pompieristic, te duci și stingi doar focarul, da? Este important să mergem la prevenție, ori stabilirea unor atribuțiuni clare pe linie de combatere și prevenire a unor astfel de fenomene, și aici mă refer la cel de consum și de distribuire al drogurilor, dar și celelalte fenomene care țin de acest climat de ordine și siguranță publică la care eu făceam referire, în speță
prevenirea violențelor pe străzi, a violenței în școli, sunt apanajul stabilirii unor criterii și unor atribuțiuni stricte care în momentul de față cred eu că lasă de dorit, pentru că fie anumite atribuțiuni se încalecă oarecum, aș putea spune, atât de legate de Poliția Națională cât și de Poliția Locală, și atunci fiecare aruncă pisica moartă într-o curte și alta, zic nu e atributul nostru, e atributul celorlalți, ceilalți spun nu, păi trebuie să facă Poliția Locală. Eu cred că stabilirea unor atribuțiuni clare în acest domeniu ar putea eradica aceste fenomene și în speță să furnizeze acel climat de ordine și siguranță publică normal, firesc, pe care fiecare dintre cetățenii DVEI și-l doresc. Practic, spuneți că Poliția Locală ar trebui să fie poate mai prezentă în stradă, absolut, mai prezentă în mijlocul, absolut, tinerilor și nu numai până la urmă. Și bineînțeles, identificarea fenomenului, pentru că de asta spuneam, trebuie să ne ducem la prevenție înainte de a stinge focarul, da? Nu poți, bun, constați, sancționezi, dar nu e satisfăcător, nu este mulțumitor, pentru că tu deja ai implementat acel sistem care trebuie să-l stârpești. Răul se stârpește de la rădăcină, practic. Exact, și rădăcina este una destul de bine înfiptă și exact. Au și anumiți factori care îi protejează în acest sens și acești factori trebuie identificați și eradicați. Care ar trebui să fie sau care vă doriți să fie, poate, printre primele priorități pe care le-ați avea dacă deveni, așa cum spuneau, vă vor oferi votul de încredere în data de 9 iunie? Printre primele priorități care le-aș prevedea pentru acest lucru ar fi ca la nivelul poliției locale, la nivelul structurii care există acolo, de pe componenta de siguranță a cetățeanului, trebuie refăcute probabil toate sarcinile și toate atributele acestui compartiment. Compartimentul acesta eu aș vedea că trebuie să conlucreze foarte bine la nivelul Poliției Naționale cu compartimentul de specialitate pe această linie. Iar la nivelul Poliției Locale ar trebui stabilite personalul care este acolo, mult puțin cum este, trebuie atribuit fiecarei zone al municipiului. Municipiul ar trebui împărțit în mai multe zone, iar fiecare persoană care este în acel compartiment să răspunde de o zonă. În colaborare cu polițistul de proximitate, să aibă baze de date din care să rezulte mult mai multe informații de care au nevoie. Adică să aibă un istoric al evenimentelor care sunt prezente în zonă, cât mai dese, care se întâmplă în acea zonă, problemele care sunt ale cetățenilor din zona respectivă, cu ce se confruntă ei zilnic, seară de seară, noapte de noapte, dacă se simt în siguranță acolo, nu se simt, și în același timp el, polițistul acesta de care este repartizat pe diferite zone de competență, cum le-ar reveni, să fie cunoscut de toată lumea. În același timp, toată lumea să-l cunoască, să știe cui se adresează. Iar toate problemele care sunt în zona respectivă, că el este plecat în concediu, că este în zile libere sau ceva, să fie rezolvate la întoarcerea lui de către el. Pentru ca să existe o continuitate sau un locuitorul care există, acela să facă toate aceste demersuri de rezolvare a problemelor. Și cum a spus și domnul Ionașcu, să meargă mult pe prevenție. În momentul în care el se face simțit în zonă, este cunoscut de către toată lumea, toată lumea îl cunoaște pe el, altfel se rezolvă problemele. Un alt mod de rezolvare a acestora este și extinderea sistemului de supraveghere care există doar la nivelul străzilor principale sau la nivelul bulevardelor principale din municipiul acesta. Trebuie extins și către periferia orașului și către zonele de la periferia orașului care sunt cu un risc mult mai mare de a apărea probleme decât în zonele centrale. Se simt deveni în siguranță, domnule Ionașcu, pentru că ați discutat în ultima perioadă foarte mult cu oamenii din toate cartierele acestui municipiu. Se simt în siguranță în prezent?
Nu, în momentul de față nu. Tocmai de asta am inițiat aceste tipuri de proiecte, pentru că ce se întâmplă? În opinia mea, ca și fost militar, la fel ca și colegul meu de platou și colegul meu de suferință, eu consider că lucrătorul, fie el din Ministerul de Interne, fie al Poliției Locale, trebuie să fie prietenul comunității. Ori în momentul de față, prin acest rulaj de personal care se perpetuează la nivelul municipiului Deva, și nu numai, și aici trebuie să avem în vedere faptul că avem în componenta UAT Deva, intră și Sântu Halmu, intră și Bârcea Mică, intră și Archia, intră și Cristuru, zone în care, deci dacă o să mergem împreună, o să constatați că pe acolo n-a mai trecut un polițist local de vreme foarte lungă. Deși au astfel de atribuții să cuprindă și aceste localități. Dar bineînțeles, ei activează pe raza întregului UAT Deva. Cu toții și celelalte componente ale UAT Deva, la care eu am făcut referire, în aceste componente sunt cetățeni ai municipiului Deva, plătitori de taxe și impozite, pe care de consecință trebuie să beneficieze în mod egal de aceleași servicii pe care administrația ar trebui să le furnizeze. Și mergând pe componenta aceasta de ordine și siguranță publică, bineînțeles că se impune și ceea ce spuneam eu. Revenind la faptul că, într-adevăr, acel polițist local trebuie să fie prietenul comunității, în strictă colaborare cu polițistul de proximitate și, așa cum îi spune numele, polițistul din apropiere, da? El trebuie să fie cunoscut de către comunitate, trebuie să fie identificat de către comunitate și cartier, pentru că, vedeți dumneavoastră, fiecare cartier, fiecare zonă are specificul și particularitățile ei. Acel polițist care este arondat zonei respective trebuie să cunoască specificul și particularitățile zonei respective, trebuie să interacționeze foarte des cu cetățenii de acolo, de așa manieră încât cetățenii să-l recunoască ca pe cel care este primul căruia poate să-i spună păsul lor o problemă și să-i sesizeze o problemă, pentru că datorită acestor informații care vin de la comunitate se pot lua măsuri în termen relativ scurt și se poate acționa de așa manieră încât acel incendiu de care eu făceam vorbire să nu se producă. Deci de asta este foarte important a se stabili sarcini și atribuțiuni clare. Pentru că, până la urmă, este un serviciu al comunității, poliția locală este un serviciu al comunității, care trebuie să întoarcă, sub o formă sau alta, trebuie să întoarcă acele servicii pentru care ei sunt remunerați. Există acest sistem de supraveghere video în unele zone din municipiul Deva. Uneori și-au dovedit eficiența, alteori nu, din păcate. Credeți, așa cum spunea și domnul Lenuț puțin mai devreme, că extinderea acestei rețele de monitorizare video în toate cartierele și poate și în localitățile aparținătoare ar ține puțin mai mult în frâu, să spunem, unele infracțiuni, să spunem, care s-ar putea petrece în străzile acestor localități? Cu siguranță, da. Și aveți în program sau în gând și un astfel de proiect? Una dintre prioritățile noastre în acest sens, pe această linie, este și cel legat de extinderea acestui sistem de supraveghere, pentru că, așa cum spune un vechi proverb românesc, frica păzește bostănăria. Suntem convinși că și extinderea unui astfel de sistem și, bineînțeles, aducerea la performanță a actualului sistem care este deja implementat, pentru că, și aici aș deschide o paranteză, au fost nenumărate cazuri în care, fiind solicitate anumite înregistrări pe anumite segmente de zonă, am ajuns la concluzia că sistemul nu funcționa sau nu funcționa la parametri, sau camera nu balea cum trebuie în zona respectivă și așa mai departe. Acestea trebuie sesizate de către aparatul de specialitate din cadrul Poliției Locale în timp util. Nu trebuie să ajungem noi să trebuiască să, în baza înregistrărilor din zonă, la momentul X sau Y, noi să constatăm că acele camere nu au funcționat. Deci,
vedeți dumneavoastră, aici noi avem un... este o situație tare alambicată și tare aiurea. Noi, în loc să ne folosim de ceea ce avem, puțin cât este să ne folosim, nu ne putem folosi pentru că fie nu au fost expertizate cum trebuie, fie întreținerea nu s-a făcut cum trebuie, fie ele nu funcționează, dar n-a sesizat nimeni, că n-a făcut nimeni nicio hârtie către tehnic. Exact, bineînțeles, de către cei care se ocupă cei care monitorizează, pentru că avem personal care monitorizează acest sistem, da? Lucrurile astea nu trebuie, exact cum spuneți dumneavoastră, nu trebuie ascunse, nu le ținem sub preș de dragul șefilor că totul funcționează normal. Nu funcționează totul normal. Haideți să nu ne furăm căciula, pentru că nu furăm căciula noastră, o furăm a cetățenilor Devei și de aceea, dragi cetățeni, pe data de 9 iunie, vă îndemn să votați schimbare, o schimbare în bine. Votați pe toate cele 5 buletine de vot AUR, pentru o schimbare de AUR, o schimbare în bine. Mai e puțin până la această dată. Mult a fost, puțin mai este, nu? Cum se spune. Dacă ați fi în prezent primarul municipiului Deva, care ar fi primele măsuri, să spunem, pe care le-ați lua pentru a face acea schimbare despre care spuneați puțin mai devreme că și-o doresc oamenii? Care ar fi prioritățile, să spunem, pentru ca și oamenii să fie mulțumiți de acea schimbare? Prioritățile sunt... Știți care e paradoxul? Că prioritățile... Oamenii au nevoi simple. Primul lucru care îl reclamă oamenii la toate întâlnirile pe care le avem în cartiere și este lipsa de implicare a administrației în curățenia orașului. În oferirea... Adică e atât de simplu, e minimum de normalitate, aș vrea să spun, pentru că asta e o normalitate. Când tu, ca și edil șef, asiguri acest minim, nu faci altceva decât să e nici 10% din cât ar trebui să faci tu. Nu mai vorbim de performanță aici. Nu mai vorbim de performanță, de implementare, de să aduci tu avioane, să faci tu din orașul ăsta să-l faci un smart city, da? Deși există fonduri, există finanțare în acest sens și da, se poate, inclusiv Deva poate aplica anul acesta, este axă de finanțare pentru Smart City, iar Deva este calificată. Însă, doar cu ajutorul cetățenilor vom putea face acest lucru, pentru că actuala administrație, în alocarea bugetară de anul acesta, are zero, atenție, zero, și aici îl parafrazez pe un clasic coleg al meu în viață, de-aia și spune primarul zero, are zero alocare bugetară la proiecte noi în acest an. Este inadmisibil. Este inadmisibil ca dintr-un buget de 120 de milioane de euro, 120 de milioane de euro, fraților, să nu-ți rămână mai nimic buget propriu. Deci este un buget mai mare decât al Consiliului Județean. Ție să nu-ți rămână nimic ca și administrație, să nu-ți rămână mai nimic, îți mai rămâne un 4 milioane, care și aia, jumătate din ei, se duc la plata dobânzilor, creditelor luate. Pentru că actuala administrație, deși a avut posibilitatea să primească bani pe Angel Salini, 43 de milioane, nu i-a luat, ca că nu-i trebuie, după care nu a contractat... Nu au depus proiecte. Da, nu. Pe Angel Salini erau alocați Devei și nu i-a luat și după care au făcut un împrumut de 57 de milioane. Este inadmisibil. Să împovărez cetățenii Devei pe lângă faptul că ei sunt împovărați de o sumedenie de taxe și aici mă refer la pierderile suferite de apa prod, care sunt, ei spun, la momentul de față spun că sunt 47% din valoare sunt pierderi de rețea. Eu consider că aceste pierderi sunt mult mai mari, pentru că facturile vorbesc, facturile oamenilor vorbesc. Oamenii nu mai pot să-și plătească facturile, că spuneați de care sunt doleanțele. Doleanțele oamenilor sunt simple, sunt primare. Discutăm de acele doleanțe care, exact cum spune românul, e mai aproape mai eu decât cămașa. Da, pe omul îl interesează să fie curățenie, să aibă ce trebuie ca să poată să-și plătească facturile. Dar bineînțeles că administrația nu s-a preocupat să creeze climatul optim pentru a face un parc industrial. Fac exemplu. În județul Bihor sunt N parcuri industriale, iar la
În județul Hunedoara se doarme. Sunt pe aici, pe acolo, câteva, Deva nu are deloc. Ori crearea unui astfel de parc industrial pe raza UAT Deva, oferirea de facilități pentru a atrage investitori, concomitent cu gradual cu formarea și crearea unui hub universitar care să-ți creeze acea pepinieră, iar după ce ai crescut pe acei tineri, ai educat, să nu mai fi nevoie să-i scapi din mână și să-i pierzi, pentru că tu deja le-ai oferit alternativă prin acele multinaționale pe care tu le atragi, ca și administrație le-a atras aici. Ar putea fi atrase multinaționale aici în Deva? Bineînțeles. Bineînțeles. Însă, în momentul de față, dat fiind faptul că nu se creează anumite oportunități pentru a veni, și aici discutăm că până la urmă lumea, știți cum e, toată lumea își face socoteala, totul e matematic. Am facilități din punct de vedere fiscal. Nu, pe administrația nu face. Am forță de muncă? Nu, pentru că există o hemoragie de forță de muncă care migrează către alte localități. Da? Și atunci, normal că tu nu ești atractiv. Domnule Renunț, spuneați că din 2003 sunteți în municipiul Deva. Dacă ar fi așa să faceți o radiografie a ceea ce s-a întâmplat în acești ani din punct de vedere al dezvoltării acestei comunități și a oportunităților acestor tineri de care spunea puțin mai devreme și domnul Ionașcu, cam care ar fi rezultatul acestei radiografii, să spunem? În 2003 am ales acest oraș prin ceea ce oferea. Frumusețea locurilor, organizarea, spațiu care era foarte bine întreținut în municipiul Deva față de alte localități care erau în țară. Din acel moment, toate acestea în decursul anilor au scăzut mult și au ajuns acum chiar foarte scăzute. Cum spunea și domnul Ionașcu, la nivelul municipiului este atât de mare neîntreținerea spațiilor verzi și a tot ce ține de actualul spațiu al municipiului Deva, de la străzi, bulevarde, spații verzi, echipele care lucrează pentru întreținerea acestora, se vede la nivelul acestora ineficiența acestora, iar toate problemele acestea, din punctul meu de vedere, nu sunt ridicate la nivelul, nu sunt ridicate în Consiliul Local al municipiului Deva. Deci, consilierii locali, în principiul meu, aș vedea ca acești consilieri să răspundă fiecare de câte o zonă a municipiului Deva pe care să o reprezinte. Să știe că acolo ajung, iau legătura cu cetățeanul, văd ce se întâmplă în zonă, identifică problemele din zonă pentru care vor fi ridicate la nivelul municipiului, primăriei municipiului Deva. Iar performanța pe care ei, ca și consilieri, o dezvoltă, va fi recunoscută de cetățenii din zona respectivă. Iar la următoarele alegeri sau următoarele unde vor să candideze, vor avea un plus sau un minus prin activitatea care au depus-o. Nu de fiecare dată numai venim, promitem, dar nu facem nimica. Așa s-ar vedea o cuantificare a muncii acestor consilieri care sunt aleși la nivelul municipiului. Care este angajamentul pe care vi-l luați în fața devenilor dacă, în data de 9 iunie, vă vor oferi votul de încredere și veți ajunge în această funcție de consilier local al municipiului Deva? În mod sigur, voi schimba multe. În vot sigur voi schimba multe, cum am schimbat și la nivelul structurilor pe care le-am comandat, la nivelul structurilor în care am lucrat, am schimbat multe în bine, prin cuantificarea muncii fiecăruia și prin devotamentul pe care ți-l asumi în activitățile pe care le desfășori. Ce mesaj le transmiteți devenilor, pentru că suntem la final de emisiune? Doresc să ajungă pe 9 iunie la vot, să voteze pe toate cele 5 buletine de vot, să-și dea consimțământul pentru acest partid care vrea să facă ceva pentru cetățeanul din municipiul acesta. Domnule Ionașcu, final de emisiune, v-am lăsat pe dumneavoastră să încheiați cu această emisiune, bineînțeles cu un mesaj adresat devenilor. Vă mulțumesc că mi-ați oferit această ocazie. Dragi deveni, vă îndemn ca pe data de 9 iunie să participați în număr mare la vot. Participarea dumneavoastră la vot asigură
o transparență a exercițiul electoral și de aceea vă îndemn să participați la vot pentru a preveni fraudarea acestuia și vă îndemn pe toți să votați pe toate cele 5 buletine de vot aur, pentru că aur este soluția într-un viitor de aur. Doamne ajută și pe data de 10 iunie să fim victorioși cu spor și izbândă. Vă mulțumesc tare mult, domnilor, pentru prezența în emisiune. Mult succes vă doresc în continuare. Vă mulțumim. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor, domnilor, că ați fost alături de noi. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!